Mi-ai cântat cu glas de lacrimi, legănându-mă alene, alinându-mi cu al tău cântec, lacrima ivită-n gene. Și mi-ai plâns înfiorată cântecele duioșiei, te-ai trezit în al meu suflet cald fiorul armoniei. Mi-ai citit în ceasuri sfinte din cazanii și scriptură a lui Dumnezeu iubire, ele în inimă-mi crescură. În singurătatea serii, lumina de raza lunii, ai făcut să simt puterea și odihna rugăciunii. De durerea altor inimi te-am văzut plângând pe tine și de-atunci port durerea altora și eu în mine. Pentru adevăr într-una te-am văzut fără de teamă și de-atunci știu că adevărul e curaj și luptă mamă. A trecut în urmă vremea și într-o toamnă grea târzie m-a răpit de lângă tine lumea largă și pustie. Ai vărsat atunci amare mii de lacrimi în framă și cu inima strobită m-ai pierdut în zare, mamă. Mult umblai de-atunci prin lume, multe ochi mi-ai văzură, multe șoapte mă chemară, multe vânturi mă bătură. Dar din mii de lucruri scumpe, de ființe și de nume, tu-mi rămâi mereu ființa cea mai mult iubită lume. Astăzi tot străin și singur și departe sunt de casă, dar sunt fericit, măicuță, că
când văd că ești credincioasă și că știu că odată în ceruri, unde nu mai sunt suspine, fericit voi fi împreună printre cei iubiți cu tine. Dumnezeu să-ți dăruiască, scumpă mamă, mângâiere, mâna lui să șteargă ochii de orice lacrimi de durere. Să-ți văd chipul totdeauna lumina de bucurie, cea mai fericită mamă, Doamne, mama mea să fii.